În adâncul pădurilor tăcute din România, acolo unde lumina se strecoară timid printre ramuri și unde fiecare foșnet spune o poveste, trăiește un prădător pe cât de agil, pe atât de misterios. Este o prezență pe care nu o zărești aproape niciodată, un spirit al codrului pe care nu-l auzi decât atunci când pentru pradă este deja prea târziu. Acesta este jderul de copac, un maestru desăvârșit al echilibrului, un vânător invizibil și, fără îndoială, unul dintre cele mai subestimate creaturi ale ecosistemului forestier. El caută liniștea munților, acolo unde arborii bătrâni îi oferă adăpost în scorburi uitate de timp, evitând cu încăpățânare zgomotul și prezența umană. Cu un trup suplu și elegant, măsurând între 40 și 55 de centimetri, jderul pare să fi fost desenat special pentru mișcarea perpetuă. Blana sa de un maron închis pare să absoarbă lumina pădurii, contopindu-se cu umbrele. Pe gât poartă o pată galben-portocalie clar conturată. Capul este mai fin, trăsăturile par mai delicate, iar expresia aproape blândă. Urechile mai mari și ușor conturate de margini deschise la culoare îi oferă un aer atent și curios, iar coada lungă și foarte stufoasă completează imaginea unui animal grațios, perfect adaptat vieții printre ramuri, un adevărat spirit al pădurii. În vasta Europa, jderul de copac nu este singur. Ruda sa apropiată, jderul de piatră, a ales un destin diferit. Este spiritul îndrăzneț, adaptabil, care s-a aventurat în apropierea noastră. Îl regăsim în sate și orașe, transformând podurile caselor sau clădirile abandonate în propriile fortărețe. Acolo unde jderul de copac se retrage în liniștea naturii, jderul de piatră devine o prezență discretă în inima civilizației. În contrast, jderul de piatră poartă semnele unei vieți mai dure și mai variate. Blana sa este mai deschisă la culoare, adesea gri-maroniu, cu o textură ușor mai aspră. Pata de pe gât este mai albă, mai extinsă și adesea bifurcată, desenând o formă asemănătoare literei Y, mult mai vizibilă. Capul este ceva mai robust, iar urechile mai mici îi dau un aer mai pragmatic, mai puțin delicat. Coada, deși prezentă și utilă, este mai puțin stufoasă. În ansamblu, aspectul său este mai sobru, mai aspru, reflectând adaptabilitatea unui animal care a învățat să trăiască nu doar în natură, ci și la granița lumii create de om. Simțurile jderului îi sunt de o finețe rafinată, transformându-l într-o mașinărie biologică perfectă. Auzul, atât de ascuțit încât poate detecta vibrația pașilor unei prăzi mici, chiar și în stratul gros de zăpadă sau sub covorul de frunze uscate. Mirosul, un simț profund dezvoltat care devine pentru el un limbaj nevăzut, o hartă olfactivă prin care descifrează secretele teritoriului. Vederea, o privire nocturnă care străpunge bezna, transformându-l într-un stăpân absolut al nopții. Jderul este un solitar prin excelență, un pusnic al înălțimilor, care trăiește, vânează și supraviețuiește de unul singur. Noaptea este scena sa de manifestare, în timp ce ziua nu este decât o pauză tăcută, un moment de respiro în siguranța coroanelor copacilor. Fiecare individ își revendică un regat personal, un teritoriu ce variază între 2 și 10 km pătrați, marcat cu grijă prin semnale olfactive.
nu este o creatură a conflictului, dimpotrivă, preferă să se topească în peisaj înainte de a fi observat. Ca prădător, jderul execută un dans al morții de o grație infinită. Atacă de sus din imperiul umbrelor cu o precizie matematică. Dieta sa este variată, dovedind un oportunism inteligent, de la rozătoare și păsări până la ouă sau chiar veverițe, pe care le urmărește neobosit chiar în propriul lor habitat aerian. Vara, pe lângă vânătoare, jderul se hrănește și cu fructe de pădure, insecte sau miere, jucând un rol crucial în controlul populațiilor de dăunători și în dispersia semințelor, menținând astfel echilibrul fragil al vieții. Unul dintre cele mai fascinante aspecte ale biologiei sale este strategia reproducerii. Deși împerecherea are loc sub soarele verii, natura a dăruit jderului un mecanism uluitor, implantarea întârziată a embrionului. Viața începe în anotimpul cald, dar dezvoltarea reală este pusă pe pauză, reluându-se abia în inima iernii. Primăvara, pădurea primește o nouă generație. Femela naște între 2 și 5 pui, fragili, orbi și complet dependenți. Mama devine atunci o figură de o protecție feroce, îi mută la cel mai mic semn de pericol și inițiază pas cu pas în arta supraviețuirii. Însă legile naturii sunt aspre. Doar cei mai puternici și mai adaptați vor învinge și vor ajunge să cunoască libertatea maturității. Jderul nu cunoaște somnul lung al hibernării. Iarna nu-l înfrânge, ci îl desăvârșește. Blana sa devine mai densă, un scut termic, impenetrabil, iar coada mai stufoasă servește drept mantie de căldură. Deși activitatea îi scade în zilele de ger năprasnic, el continuă să vâneze, strecurându-se uneori chiar și sub zăpadă. Camuflajul său rămâne neschimbat. Nu are nevoie de alb, căci întunericul și umbrele îi sunt cei mai buni aliați. Din păcate, chiar și acest maestru al evadării are dușmanii săi. Dacă în regnul animal se teme de bufnițele mari, de vulpi sau de râși, adevărata amenințare poartă amprenta omului. Defrișările masive și fragmentarea habitatelor prin drumuri ce taie inima pădurii îi micșorează universul de la o zi la alta. Deși întâlnirile cu oamenii sunt rare și riscurile de transmitere a bolilor precum rabia sunt minime, jderul alege întotdeauna calea retragerii. Dincolo de ferocitatea sa, jderul ascunde trăsături uluitoare. Este capabil de salturi de până la 4 metri între arbori. Dovedește o inteligență remarcabilă, depozitându-și hrana pentru zile negre și posedă o curiozitate nativă, investigând cu atenție orice element nou apărut în regatul său. 2 specii, 2 lumi. În România această dualitate este fascinantă. Deși poartă aceeași esență, cele 2 specii au trasat granițe invizibile între lumile lor. Privite cu atenție, cele 2 specii par să poarte amprenta lumilor pe care le-au ales. Într-o lume care devine pe zi ce trece tot mai zgomotoasă și mai agitată, jderul rămâne o umbră necesară. El este indicatorul unei păduri sănătoase, care prin simpla sa existență previne destrămarea ordinii naturale.